Stimați români, Dumnezeu să vă binecuvânteze! Este 4 aprilie și sunt în parcarea unui magazin de lângă mine. AGB. Am venit de dimineață, uitați, încă luminile sunt aprinse, abia acum se luminează afară și vreau ca să arăt viața unui emigrant din, aș spune eu, din societatea medie, să zic așa, clasa medie. Pentru că prea multă lume și îndeosebi agențiile de știri românești atâta denigrează America și atâta ne vaită că-i vai de noi cu administrația care îi, cu războaiele care sunt și cu nenorocirea care se află la Casa Albă, cum ne conduce. Deci am să intru într-un magazin și ăsta nu este chiar ieftin, să știți, comparativ, de exemplu, cu Walmart-ul. Dar în primul rând vreau să fac o remarcă. Uitați-vă în parcare la mașini. Este dimineața, repet, și abia acum și este și sâmbătă, înainte de Paște. Cam așa arată parcarea și mașinile din parcare. Săraci americani. Dar să mergem în magazin, că vreau să cumpăr ceva și cu ocazia asta vreau ca să arăt. Am această oportunitate că nu este atâta lume în magazin și pot să arăt. Parcarea este imensă, este mult, poate fi undeva la, poate fi 2 hectare, că parcarea e și în spatele magazinului. Cărucioarele și într-o parte și în partea cealaltă. O să merg numai într-o secțiune a magazinului, practic. Spre deosebire de Aldi, că și noi avem Aldi, magazin Aldi, nu trebuie să pui moneda sau coinul ăla ca să iei căruciorul. Sunt 2 tipuri de căricioare mari, unde poți să pui și copiii, sau mai mici, pentru cumpărături mai mici, sau pentru handicapați, sau cum sunt acelea pentru copii. Intru în magazin, secțiunea florală, florile. Mă interesează, de exemplu, merele. Totul este dat în lebe sau în pounds. O lebă are 454 de grame, deci jumătate de kilogram. Deci un kilogram este cam 3,30 de mere. Mango este 1,97 bucata. $77 de cenți ananasul. 77 de cenți bucata. Hai să iau 2 bucăți. Murele, căpșunile, aceste căpșuni, 454 de grame, jumătate de kilogram, $2,77 de cenți. Papaya e 99 de cenți leba. Deci să iau o papaya. Deci ar veni $2 kilogramul, o cântăresc ei. O plasă cu mandarine la $1 și la 1 kg și 36 de grame, 1 kg 360 de grame, 2,77. Pepenii galbeni, 2,97 bucata. Lubenița, 4,48. Piersicile, 3,98. Nectarinele la fel, prunele la fel. 3,78 sunt și acești struguri. Ăștia sunt dulci, foarte dulci.
La fel și struguri negri, struguri albi și așa mai departe. Bineînțeles că n-am să pot să spun prețul la toate produsele sub nicio formă, pentru că uitați ce este aici. Nu mai trec la vegetale. Vreau să merg la avocado. Mere toate tipurile. Avocado sunt pe diferite sortimente. 50 de cenți bucata. Roșiile $2, ar veni cam $4 kilogramul. Roșii mari, frumoase, dar crescute în seră, probabil. Bananele, premium 49 de cenți, organice 74 de cenți. Pungile sunt gratuite, asta am uitat iară să spun. Deci lumea vine și ia, rupe câte o pungă din asta și pune în ea. Ce roșii mari. Foarte mari. Deci ar veni $4 pe kilogram. Ceapa de Texas, 97 de cenți, ar veni cam, să zicem, $2 să punem pe kilogram. Avocado astea sunt mai mari, văd că probabil și organice, nu știu, 7 de cenți bucata. Sunt mai multe sortimente de cartofi, dar nu știu prețul, nu văd prețul pe ele. Oricum nu sunt scumpi, să știți. Pentru că ăștia ce arată aici, 3 lebe, astea sunt 3 lebe la 4,48, sunt ceva special, ceva, nu sunt, e vorba de acest cartof. Oricum, nu știu câte, nu văd prețul. În fine, trebuie să merg. Da, aici sunt 82 de cenți pe lebă. Deci ar veni cam $1,70 pe kilogram. Cartofii dulci ar veni cam $2,30 pe kilogram. La fel și cartofii albi, cartofii roz, același preț. Dar totuși cred că i-a pus în begurile alea sunt mai ieftin puțin. În fine. Ceapa, 1,5 kg, $4. Dar există și mult mai ieftin în partea cealaltă. Lubenița, asta mai mare, este $9. 97, e scumpă la ora actuală, dar suntem în aprilie. Tot ce am arătat până acum nu are taxe sau TVA-uri, cum îi spuneți dumneavoastră. De aici sunt delicatesele. Astea au taxe. La delicatese plătești taxe. Să mergem la pâine. $1,97 de cenți această baghetă de pâine, cât are? Nu văd gramajul pe ea. Aici la astea nu se plătește taxe, chiar dacă sunt delicatese, nu se plătește taxe la astea. Chiflele astea sunt 33 de cenți bucata, 3 la $1. Cât ce iese de aici ai pură și spui câte scări. Se văd dacă găsești și miere de albine, că sunteți, mă gândesc că apicultorii sunt interesați. Vedeți, acolo este delicatese. Alea totul
se percepe o taxă pe ele. Da, uitați miere. Acest borcanel are 2 os. Câte grame se fie aici, nu știu. 50 de grame, 100 de grame, nu știu ce se fie aici, poate că nu 100 de grame, costă $4. Mai mare puțin, asta este este miere de Trifoi, 224 de grame, $7. Fagurile de miere. Uitați, această bucățică mică de fagure de miere, 200 de grame, $22. Miere de meschit sau de avocado, 33 de grame, $2,68. Mierea este foarte scumpă în zona noastră. Dar pentru mine nu e scumpă. Mie îmi convine lucrul ăsta. Nu mai stau asupra prețului de la brânzeturi. Sunt foarte accesibile. Am să merg în secțiunea unde mă interesează. Coaste, de exemplu curcani, $2,98 pe lebă, carnea. Nu știu unde să găsesc acum, ce caut eu. Asta cred că sunt. Dar nu știu care dintre ele. Tava asta costă $10,28. Deci are cam 1 kilogram și ceva. Acum sunt în curcan, nu știu de care mi-a zis o nevastă mea să iau. Oh, ăștia sunt Riblets. $9,98. Cam 1 kilogram și jumătate este aici așa. Barbecue Riblets. În fine, îți iau 2 cutii. Deci este 3,49 de cenți pe lebă. Asta e jumătate de kilogram. Carnea de pui sau de ce-o fi asta, dar de pui cred că e $1,47 de cenți pe lebă. Deci ar veni cam $3 pe kilogram. Trecem la puiul organic. Ăsta este $3,75 de cenți, deci ar veni cam $7,50 pe kilogram. Scut organic. Bineînțeles că sunt tot felul de cupoane ca să iei. Să vedem la aripi de pui, că asta îmi plac mie de barbecue. $2,97 pe pound, deci ar veni $4 pe kilogram. Taițuri și, mă rog, pulpele
cumpără 50 pe kilogram. Aici e intrigata și spune și prețul. Să mergem mai departe. Am profitat de ocazie că nu este lume și pot să filmez oarecum. De exemplu, asta este slănină, spune, de bif, de vită. $7,88. După aia slănină de porc, preparată cu jalapeno, cu 48. Sunt la compartimentul de lactate, un galon 7,48. Deci 4 litri sunt acolo de lapte. Jumătate de lapte bătut, sau nu știu cum să-l numesc ăsta. 1,89 litri, 4,48. Laptele pur, adică nu-i scoase grăsimea din el, nimic, 3,58 pe galon, adică 3,80 litri. 3,58. Ouăle organice, probabil sunt 18 ouă, $4 și 4 cenți. Asta de 12 doze, de 12 ouă, nu știu cât e prețul, 3,82. Și prețurile diferă de la... Dacă e o cantitate mai mare, dacă cumperi, de exemplu, două din astea, cât îți dă? Îți dă una gratuită. Deci dacă e două doze din astea, a treia e gratuit. Amish unt făcut de Amish, $12. Greutatea asta mi se pare 1 kg, este foarte, foarte, foarte bun. Nu văd unde scrie. Da, 907 grame, am zis bine. 1 kg ce mai e. Este 2 pounds. 11,98, $12, dar să știți că merită acest preț. Sucurile plin de ele. Stimați români, cam asta este viața de zi cu zi a unui american din clasa medie, cum sunt eu. Am lucrat aici, am ieșit la pensie și mulțumesc bunului Dumnezeu pentru bunătatea Lui. Deci când vă arată ăștia pe la televiziune, pe la rafturi goale, uitați cum sunt astea, de exemplu, și spune că s-a epuizat marfa, nu știu ce și nu știu cum, este posibil să fie uneori înainte de uragane, dar aici se aduce altă marfă. De aia se schimbă designul, se schimbă tot. Se schimbă tot din cauza asta. Nu, și minte și ne arată tot felul de lucruri nereale. Cine știe de unde le scoate și efectiv denigrează. În partea cealaltă este farmacia, în zona cealaltă, și aici sunt la casă. Merg ca să plătesc.
Încă un amănunt, aici sunt persoane care pune, deci este persoanele de la registru și persoanele astea care sunt, astea pune, cum este și acest băiat, pune ei în cărucioare și în plase, în aceste plase care noi le primim gratuit. Nu trebuie plătite, de exemplu, cum este la alții. Trebuie plătit, sau când am fost în Canada, trebuia să cumpăr plasă. Aici nu, totul este gratuit. N-am mai mers în cealaltă parte să o arăt detaliat, pentru că este foarte mult de mers. Este un... Magazinele aici la noi sunt imense. Sunt imense. Florile. Altădată e plină aici de ele. Acum vreau să arăt ce am cumpărat. Două fructe de ananas, 2 tăvi de ribleți de porc, adică coaste de porc preparate gata pentru barbecue. Una costa $9 și 4 cenți, una $10 și 5 cenți. Am cumpărat jumătate de galon de lapte bătut sau lapte acru, nu știu cum să-l numesc, și papaya, care costă 4,52. Totalul $29 și 63 de cenți. Nu este TVA. Pe niciunul din aceste produse nu am plătit TVA sau taxele la, cum le spuneți dumneavoastră. După golire, după ce am pus produsele din cart în mașină, cartul se aduce în această parcare a lui, să zic așa. Deci pentru mai mari și pentru mai mici, sunt 3 sortimente și băieții vin și îl ia. Peste tot sunt asemenea parcări. Prețul benzinei în această zonă este de $3 și 69 de cenți pe galon. Altă stație de benzină, 3,59, 4,89 motorina. Deci este 3,49, depinde ce card folosești, 39 cash, credit 3,59, deci 3,60 cam ar fi pe galon. Dar chiar dacă eu plătesc cu cardul, cum am spus, mie îmi scade de acolo cel puțin probabil 3 cenți la fiecare 100 de cenți, la fiecare dolar. Iau din mers prețurile la carburanți, 3,49 cash, 3,59 cu cardul. Este dimineața, cum am spus, și cam totul este pustiu, sâmbătă dimineața. Stimați români, ați putut vedea în această secțiune a acestui clip cum arată un magazin mediu de cumpărături, un magazin alimentar. Este specific texan. În a doua parte a acestui clip vreau să arăt cum se mănâncă la un restaurant nu chiar ieftin, să zicem mediu sau mediu plus. Și acolo o să puteți vedea și prețul. N-am putut să-l pronunț pentru că nu pot să fac deranj într-un asemenea local. Dar dumneavoastră puteți trage concluziile.
Nu pot să comentez pentru că e lume. Pește, pulpe de pui, nu știu ce sunt astea. Fish. Pește, alt sistem de pește, tilapia. Inclusiv gheață înghețată. Și bineînțeles prăjiturile. Baclava. Să mai comenteze cineva de America. Bun. Stimați români, am încercat să vă prezint în acest clip cum trăiește clasa medie aici în Statele Unite. Acum dumneavoastră sunteți toată ziua cu ochii în știri și în televizor și în agențiile de știri românești. Ați văzut cum suntem de denigrați și cum efectiv suntem plânși, că o ducem rău, că nu știu ce, că s-a scumpit viața, costul vieții și benzina și alimentele și totul tot. Acum aveți două oportunități. Ori să mă credeți pe mine, un simplu muncitor care am fost aici în Statele Unite ca strungar, aici m-am calificat ca strungar, dacă poate fi numită calificare, și de aici am ieșit la pensie, sau să credeți agențiile dumneavoastră de știri. Astea două variante le aveți. Ceea ce eu pot să vă spun, că am trăit 40 de ani în România și știu cum a mers economia, știu cum a mers industria, știu ce a fabricat România. România a fost un copac foarte mare și foarte verde. Acum România a ajuns o uscăciune. Și la propriu și la figurat. Este țara din lume cu cei mai mulți emigranți pe timp de pace. Nici o țară din lume nu a depășit-o. A reușit totuși să o depășească puțin, pentru o scurtă perioadă, Siria, când a fost războiul în Siria. Dar România a rămas top the line sau în fruntea clasamentului. Ăștia suntem noi românii. Răi de gură, răi de inimă, dușmănoși, invidioși și atot știutori. Dar uitați ce ați ajuns, sau ce a ajuns națiunea noastră. Decât mila lui Dumnezeu o mai poate scăpa această națiune de la dezastru. Și vă îndemn și vă rog, rugați-vă pentru integritatea teritorială a României. Vă spun într-un mod foarte serios. Rugați-vă pentru integritatea teritorială a României. Am mai spus odată treaba asta și am fost înjurat. Aș vrea să văd acum, cu câțiva ani în urmă, poate fi cu vreo
10-11 ani în urmă. Aș vrea să văd acum acel om care a înjurat ce opinie are. Ce opinie are. În fine, probabil că în viitor o să arăt un clip și cu administrația de la Washington, care este demonizată și în multe situații poate că și pe bună dreptate. Dar ca să arăt situația reală, și vreau să vă spun un lucru, dacă la conducerea Americii ar fi fost nici Putin sau oricare sau președintele Chinei, tot ar fi dat peste Iran. Am să arăt lucrurile care nu vi se arată la televiziune. Dacă vor reuși să fac în viitor un clip despre aceasta, cum antrenau în Venezuela, de exemplu, cum antrenau acei teroriști, cum li se dădea pașapoarte diplomatice, lucruri reale, nu lucruri invenții. Și cum tot a fost administrația din Venezuela, de la Caracas, tot a fost atenționată, și tot a fost luat peste picior. A fost problema lor, uitați unde a ajuns la ora actuală Venezuela. În fine, dar asta este o problemă de viitor și cu canalul Panama, și cu Cuba, și cu, cum am spus, invazia în Iran și mai multe probleme de politică externă. Deocamdată este foarte mult atacată politica internă a Statelor Unite și din cauza asta am vrut să arăt cum trăiesc eu cu o pensie de strungar. Nu profesor, nu inginer, nu mai știu eu ce director de fabrică sau mai știu eu ce, cu o pensie de strungar și ce prosperitate am, nu vă mai arăt ca să nu vă fac inimărea, cu alte cuvinte. Am arătat în parcarea așa în mare ce mașini se conduc americanii, ăștia de rând, ăștia de jos, ce mai de jos aș putea spune, printre ce mai de jos. Și ce mașini conduc eu, aia probabil ați putut trage concluzia, cum ați văzut. În fine, eu doresc ca bunul Dumnezeu să vă binecuvânteze și în același timp doresc ca dumneavoastră să vă treziți. Lăsați moaștele, lăsați Dumnezeii străini, lăsați icoanele, lăsați-vă de păcatele dumneavoastră și de înțelepciunea dumneavoastră care v-a înșelat. Și veniți la Hristos și căutați înțelepciunea care vine de sus de la El, care este blândă, pașnică, ușor de înduplecat. Dumnezeu să vă binecuvânteze.